Ia vezi, frate, poți să mă faci să sun așa? Zi, poți? Pot, du-te la microfon. Gata? Dă-i. Ia. Sunt cu Iacoba și dă-o-te pe văd o pistă pe stradă mare vagabondă. Am rezervorul plin. Intru în vagin. Sunt cu Iacoba și dă-o-te pe văd o pistă pe stradă mare vagabondă. Am buzunarul plin. Nu pot să mă abțin. Ce zice, bine? Hai că bine dacă e, hai să vedem ce facem. Câteva minute mai târziu. Ia, fii atent aici. Sunt cu Iacoba și dau de-al pe văd o pistă pe stradă mare vagabondă. Am rezervorul plin. Intru în vagin. Sunt cu Iacoba și dau de-al pe văd o pistă pe stradă mare vagabondă. Am buzunarul plin. Nu pot să mă abțin. Băi, ești prost, cum ai făcut să sun ca Azteca? Secretul la mine în bio pe TikTok, dacă mă aveai la follow știai.